Hei, salut! Bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Pentru astăzi am pregătit un clip cu o temă super drăguță pe care am mai văzut-o la alte două vlogărițe, respectiv la Ștefana Teodoroiu și la fata lui Colocan. Nu știu dacă au mai făcut și alte vlogărițe această temă, însă eu la ele două am văzut, respectiv să răspund la presupunerile celor care mă urmăresc despre mine. Am făcut acest joc, dacă îi pot spune așa, pe Instagram. Dacă nu mă urmăriți, dați-mi follow, mă găsiți cu userul Oana_Isidaru. Practic am lansat pe Instagram această provocare, iar cei care mă urmăresc trebuiau să spună ce presupun ei despre mine. Am adunat toate informațiile și iată, acum în acest clip o să răspund la ele. Prima presupunere, presupun că ador să cheltui banii pe hăinuțe. Nu știu cum, dar a ghicit, da, clar. Și îmi place să fac asta de când eram destul de mică, respectiv de prin școala generală, când strângeam toți banii pe care îi primeam de buzunar de la părinții mei, până făceam o sumă mai măricică, astfel încât să pot să mă duc să-mi cumpăr haine. Deci, da, a ghicit. Ești o fire ambițioasă și o fire optimistă. Ambițioasă clar sunt, optimistă încerc să fiu. Am pornit și am mai tot făcut și aici pe YouTube diverse clipuri legate de treaba asta, cum să fii mai, cum să ai o gândire pozitivă, cum să fii mai optimist, cum să scapi de pesimism și de depresie și lucruri de genul ăsta. Deci cumva am pornit de la o fire pesimistă și acum încerc să fac ușor migrarea definitivă spre o fire optimistă. Așa că dacă asta inspir, înseamnă că mi-am îndeplinit misiunea, am reușit. Apoi, ești o persoană, presupun că ești o persoană mămoasă și familistă. Da, sunt. Clar sunt și ce să zic, iarăși, nu știu, adică dintotdeauna am avut așa, cumva, instinctele materne, să zic, foarte dezvoltate și întotdeauna am crezut, eu am o soră mai mare, cu 4 ani și jumătate decât mine, mie întotdeauna mi-au plăcut copiii, ei nu, și întotdeauna am crezut că eu o să devin mamă înaintea ei, dar, iată. Nu s-a întâmplat așa. Am deja 2 nepoței, eu nu am niciun copil. Apoi, presupun că te uiți obsesiv la seriale. Da, așa este. Îmi place la nebunie să mă uit la seriale și atunci când prind unul care îmi place foarte tare, sunt în stare să nu fac nimic o zi întreagă, 2, 3, să mă uit până îl termin. Și mă uit la seriale inclusiv de pe telefon, înainte să mă culc, mă uit la seriale în baie, în timp ce mă machez, tot de pe telefon. Practic, orice moment liber este, nu știu dacă îi pot spune, cred că metoda mea preferată de relaxare. Practic, cum am puțin timp liber, mă uit la câte un serial care îmi place. Nu degeaba am făcut iarăși aici pe YouTube și un clip cu serialele mele preferate. Și aș putea să fac un update la clipul ăla pentru că m-am uitat la foarte multe de atunci. Așa că spuneți-mi în comentarii dacă vreți să vedeți un update la clipul cu serialele mele preferate. Uneori ești cam geloasă. Nu o spun cu răutate, sper să nu te deranjeze. Au fost super drăguțe persoanele care mi-au scris și de fiecare când făceau o presupunere mai... care nu e neapărat o calitate, să spunem, așa, tot timpul adăugau și disclaimere din astea cu să știi că nu o spun cu răutate sau e ok, fetelor. Da, sunt o persoană geloasă. Sunt geloasă. Nu știu dacă aș putea să detaliez, dar da, sunt geloasă. Presupun că te simți bine în pielea ta și nu vrei neapărat să slăbești. Și am mai avut, sper să și găsesc, că am mai avut ceva asemănător. Așa, și mai era varianta, presupun că nu te simți mereu ok cu corpul tău. Cea de-a doua persoană a fost mai aproape de adevăr. Nu mă simt întotdeauna mulțumită de felul în care arăt, în special după ce ies din iarnă, iar legat de treaba asta cu și nu vrei neapărat să slăbești, ba da, vreau să slăbesc, în special după ce trece sezonul rece. În sezonul rece niciodată, dar niciodată nu încerc să pun presiune pe mine și să mă abțin de la, nu știu, diverse pofte culinare sau iar oricum este foarte greu să trec prin iarnă, dacă pot spune așa, pentru că mi-e place foarte mult sezonul cald. Și pentru mine iarna este un coșmar. Deci exceptând, nu știu, perioada sărbătorilor, când într-adevăr este frumos, în rest este un chin, efectiv, pentru mine să trec prin iarnă. Tot timpul spun treaba asta, aș vrea să fiu precum ursul, să hibernez toată iarna și să mă trezesc direct în primăvară. Și cumva, pentru că n-am o stare foarte bună, de cele mai multe ori mănânc destul de mult, cumva, nu știu, să-mi ridic starea de spirit. Știu că este
Un obicei total greșit, dar asta e, așa sunt și așa procedez de mulți ani. Așa că misiunea mea, după ce ies din iarnă, este întotdeauna să slăbesc și să revin la niște obiceiuri alimentare mult mai sănătoase. Așa că deja am început treaba asta. Sper să-mi și iasă. Deci momentan nu sunt ok cu mine. Sunt așa undeva la, cât să zic, 70% ok cu mine, deci trebuie să creștem procentajul. Să creștem procentajul pe măsură ce scad kilogramele de pe cântar. Da. Apoi, mai spune cineva că presupun că ai vrea să ai o fetiță. Am spus-o dintotdeauna, îmi doresc foarte tare o fetiță. Când o să se întâmple asta, Dumnezeu știe, dar da, îmi doresc foarte tare o fetiță. Apoi, scrie cineva: dacă ai avea un copil, ți-ar plăcea să aveți ținute asortate? Nu știu dacă mi-ar plăcea să avem ținute asortate, dar sigur, copilul meu o să fie fashionist. Sigur. Am avut tot timpul verișoare mai mici decât mine cu care să mă joc și care erau păpușile mele în carne și oase. Cum veneau la mine în vizită, trebuia să le machez, să le coafez, să le fac hăinuțe. Cea mai mică verișoară de-a mea este cu 10 ani mai mică decât mine și vă dați seama deja, na, când rămânea în vizită pe la noi pe weekend, spre exemplu, și asta zicem că avea 3-4 ani, da? Deci eu aveam deja 13-14, o îmbrăcam cu eșarfe. Îi făceam din eșarfe hăinuțe. Așa că, da, deci chestia asta am avut-o dintotdeauna și clar o să am, abia aștept să am copil și să-l îmbrac super drăguț. Și să-i fac poze, evident. Presupun că în liceu ți-a plăcut de un profesor. Noi să știți că nu prea am avut crush-uri pe profesori. Eu, în general, aveam crush-uri pe băieții mai mari. Și, mă rog, scrie aici, în liceu. N-au avut crush în liceu pe vreun profesor. Dacă stau să mă gândesc că au avut, cred că mai profesoare, poate un singur profesor, dar mă rog. În general erau de sex feminin, deci n-avea pe cine să am crush. În schimb, școala generală am avut crush și la modul, cred că eram în clasele 1-5, la modul ăsta, deci pe profesorul de religie, o, Dumnezeule! Da, deci un crush pe vreun profesor am avut, da, la un moment dat, dar nu în liceu, ce să zic. Asta m-a amuzat foarte tare și chiar sunt curioasă cum au ajuns unele fete la aceste presupuneri. Presupun că ești mereu epilată pe tot corpul. Mi-aș dori, ce să zic. Adevărul este că eu am început să-mi fac epilări definitive cu foarte mult timp în urmă, practic, nu știu, fix acum 6 ani sau ceva de genul. Exact când au început să intre procedurile astea să apară și în România, eu am fost printre primele persoane care au profitat de ele, pentru că îmi doream foarte tare să scap de pilozitatea de pe corp. Așa că da, am multe zone unde am multe ședințe din astea făcute și mai cresc doar câteva fire. Dar asta nu înseamnă că sunt întâmplată tot timpul pe corp. Nu. Presupun că nu ești căsătorită, cred că era... se vede asta de la o poștă. Așa. Presupun că ești o persoană tare drăguță, dar ar trebui să fii mai naturală. Pare că citești un text atunci când vorbești. Ăsta tind eu să cred că este un defect profesional de care am tot încercat să scap. Îmi pare rău dacă încă nu mi iese 100%, de aia și fac clipuri de genul ăsta, tocmai ca să vedeți și cum sunt eu de fapt. Atunci când mi-am lansat canalul de YouTube, îmi doream foarte tare să lucrez în televiziune, îmi doream să prezint știri, de ce nu, și practic o făceam într-un mod, orice clip pe care îl făceam într-un mod foarte formal. Eu mi-am făcut practica în radio, asta făceam, prezentam știri, ceea ce am făcut după aia și la facultate. Am pus voce pe multe materiale de-a lungul carierei mele ca jurnalistă. În fine, și cumva ăsta mi-e stilul. Asta este, dar ce să fac? Deci dacă vi se pare, acum culmea, dacă vi se pare și acum că citesc de pe undeva, ce să zic, vi se pare că... Apoi, presupun că iubești copiii și animăluțele. Da, foarte tare. Eu sunt genul ăla de persoană care are lipici la copii. Dacă sunt într-un grup de mai multe persoane cu copii, eu sunt cea care se joacă cu copiii. Dacă văd vreo pisică, vreun câine, eu sunt prima care se duce să mângâie câinele sau pisica. Deci da. Da. Presupun că ai avut sau ai un bunic de care ai fost sau ești foarte apropiată. Și mai presupune că nu sunt o persoană zgârcită, dar hai să răspundem întâi la prima parte, cu bunicul. Cea mai apropiată am fost de bunicul meu vitreg, culmea, din partea mamei, și deși a fost bunic vitreg, mi-a fost
mai bunic decât ar fi putut să-mi fie orice alt bunic. El a fost cel mai apropiat de noi și ne-a iubit ca și cum am fi fost nepoatele lui. El era și cel care venea la școala generală, spre exemplu, venea și mă lua de la școală, însă, din păcate, bunicul meu a murit anul trecut de cancer. Spunea așa, mai presupunea cineva că sunt o persoană scârcită, altcineva presupunea că nu sunt o persoană scârcită. Nu sunt scârcită. Mi se pare că sunt undeva la mijloc și, în general, moderația în orice ce facem mi se pare calea cea mai potrivită. Așa că nu mă consider o persoană scârcită. Presupun că îți place mult un actor celebru. Dacă da, care este acela? Al meu este Jason Statham. Cred că același este și al meu. Sincer, niciodată n-am avut crush-uri atât de mari pe actori, cât mai degrabă pe cântăreți. Și în special când eram mică. Acum n-aș putea spune nici că am vreun cântăreț favorit, nici că am vreun actor favorit, dar într-adevăr mi se pare foarte hot Jason Statham. Presupune cineva că nu prea asculți muzică. Măi, nu reușesc niciodată să țin minte neapărat cum se numește o melodie sau cine o cântă, dar ascult cam tot timpul. Dacă spuneam mai devreme că uneori când mă machiez mă uit la seriale, de dimineața, spre exemplu, nu fac asta. Dimineața îmi dau drumul pe VH1 și ascult muzică pe fundal în timp ce mă pregătesc să plec la job. La serviciu, iarăși, îmi pun diverse playlist-uri pe YouTube. Ideea este că îmi place să ascult muzică, dar nu sunt genul de tonomat, să zic așa cum este Manuela, prietena mea Manuela Lupașcu, care ea știe orice vers, cine cântă, cum se numește, probabil și când a fost lansată piesa, nu știu, chestii de genul ăsta. Nu, mie îmi place să cânt, îmi place să ascult muzică, îmi place foarte mult să dansez, însă nu sunt atât de atentă la detalii. Pentru mine e cumva așa mai mult un zgomot plăcut de fundal. Presupune cineva că sunt matinală. Băi, sunt. De vreo 2 săptămâni aproape mă trezesc în fiecare zi la 6 fără 10 pentru că am început un nou job. Cu un program foarte bun dacă stau să mă gândesc că restul zilei termin la 3 și restul zilei am timp pentru mine să fac ce vreau eu. Însă nu sunt matinală și nu a fost niciodată matinală și este cumplit să mă trezesc atât de devreme. Niciodată nu m-am trezit atât de devreme. În 10 ani de carieră, mai devreme de 7 jumate, 7 și un sfert, nu m-am trezit niciodată ca să merg la job. Așa că da, e cumplit pentru mine să mă trezesc atât de devreme. Și știu că mulți, odată ce te obișnuiești să te trezești la o anumită oră, începi să te trezești așa și atunci când ai o zi liberă, să spunem. Nu, eu și când am zile libere, mai devreme de 7 jumate, nu mă trezesc. Deci nu cred că o să mă obișnuiesc vreodată cu vreun program din ăsta și că o să devin vreodată o persoană matinală. No way. Eu presupun că personalitatea ta nu se transpune cu totul pe cameră. Poate ești mai formală în videouri. Din nou, această treabă. Ei bine, de-aia fac clipuri ca ăsta, spre exemplu, să mă puteți vedea exact așa cum sunt eu. Mai naturală de atât. Presupun că n-ai fost născută în puf și că ai muncit pentru tot ce ai astăzi și pentru tot ce ai realizat. Da și da. Clar, n-am fost niciodată născută în puf, n-am fost niciodată o fetiță de bani gata, nu sunt nici acum, muncesc și am muncit încă din perioada facultății și nu știu, avem, ca și familie, avem o situație materială ok, dar nu este nici strălucită, nu este nici... E undeva la mijloc, da? Deși la niciun pol, undeva pe la mijloc. Apoi, îți place să citești și să fii o persoană cât mai simplă. Îmi place foarte mult să mă uit, îmi place să citesc, dar clar îmi place mai mult să mă uit la seriale. Și asta cu să fii o persoană cât mai simplă, nu cred. Nu cred că mi se potrivește. Nu știu dacă, prin simplitate, nu știu, ca și cum mai fi The Girl Next Door, nu sunt The Girl Next Door. Așa văd eu lucrurile. Apoi, eu presupun că ești foarte apropiată de mama ta. Da, foarte apropiată. Cea mai apropiată. O iubesc la nebunie pe mama. Mai presupune cineva că sunt o persoană perfecționistă. O, da. Și încerc cumva să scap. De cele mai multe ori, perfecționismul nu este o calitate. Mie îmi dăunează de cele mai multe ori. Spre exemplu și când mă machiez. Și mi se pare că codițele astea de eyeliner sunt ok, dar nu sunt perfecte. Și mai încerc eu să mai lucrez la ele și de cele mai multe ori le stric. Și atunci încerc să scap de treaba asta și odată când îmi vine în minte gândul dar nu sunt perfecte. Nu!
Nu, Ana, te oprești, gata, le lași așa cum sunt, că sigur o să le strici. Și încerc să aplic aici de fiată când îmi vin gânduri din astea legate de perfecționism, încerc să mă domolesc, să mă potolesc. A mai presupus cineva că sunt o persoană perfecționistă, e clar că se vede, sper că se vede treaba asta. Eu mult timp nu mi-am lăsat canalul de YouTube la fel pentru că mă gândeam că n-am suficient aparatură, când vor ieși clipurile perfecte, că totul trebuie să fie perfect pe YouTube. Iarăși ăsta a fost un motiv, spre exemplu la început, când mi-am lăsat canalul de YouTube, așa m-am gândit eu că, domnule, trebuie să fii perfect, să prezinți totul perfect, să fie, după care mi-am dat seama că, hei, nu, pe YouTube oamenii vor să vadă real stuff, adică de asta și prind atât de bine mă gândesc vlogurile, pentru că înlocuiește cumva televiziunea, te uiți ca la un reality show, urmărești viața cuiva. Așa că da, încerc să fac și eu tranziția, apreciați, vă rog. Presupune cineva că îmi plac plăcintele. Băi, dacă ar fi să aleg un singur desert preferat, deși este greu, pentru că îmi plac dulciurile, se vede, nu? Ar fi plăcinta cu mere și înghețată. Dumnezeule! Deci plăcinta cu mere dintre toate plăcintele este preferata mea. Mă, dacă îi pui și niște înghețate de vanilie, deja îmi plouă în gură. Să nu mai vorbim despre desert, că am zis că vreau să slăbesc, da? Presupune altcineva că sunt o persoană vulcanică. Da, exact. Sunt foarte calmă și foarte drăguță și foarte prietenoasă, dar dacă m-am enervat, sunt impulsivă, asta e clar. Și la fel, pe măsură ce am înaintat în viață și în vârstă, am încercat să mă mai domolesc și să nu mai fac lucruri din impuls. Acum când simt că nervii bubuie în cap, acum să zic ceva sau să, nu știu, să arunc cu cuvinte sau să iau decizii sau... Încerc pe cât posibil, nu mi iese întotdeauna, în special în carieră. Nu, deci în carieră tot timpul am luat decizii în mod impulsiv. Și nu mi-a fost tot timpul tocmai bine, așa că de asta zic, încerc să mă mai calmez. Și la modul să las să treacă o zi și abia a doua zi să iau anumite decizii legate de, nu știu, motivul de la care a pornit starea mea de nervozitate, ca să zic așa. Presupune cineva că nu ai avut o relație serioasă, deși îți dorești. Ar fi culmea ca până la 33 de ani să zic că n-au avut o relație serioasă. Am avut și relații serioase, faptul că nu-mi expun viața personală pe rețele de socializare, asta înseamnă că nu am o viață personală, însă, într-adevăr, în ultimii ani nu mi s-a mai întâmplat să am o relație serioasă și nu pentru că nu mi-aș dori, într-adevăr îmi doresc și îmi doresc foarte tare, mi se pare că am și eu treaba asta, da, am ajuns la o vârstă la care, da, îmi doresc să am o relație serioasă, îmi doresc să-mi întemeiez o familie, dar, na, nu se aliniază planetele, nu știu ce să zic, dar cert este că, într-adevăr, tipii pe care eu am întâlnit în ultima perioadă sunt, nu poți construi cu ei, așa că asta e, merg mai departe până o-i găsi, nu, pe cineva, mai sunt băieți mișto, singuri, disponibili, oare? Chiar era o chestie haioasă, în ghilimele de rigoare. Văzusem pe rețele de socializare și spunea ceva de genul că aștept să vină următorul val de divorțuri, pentru că e clar că toți tipii mișto sunt deja luați. Oh well, vom vedea. Apoi, presupune cineva, nu-ți prea pasă ce zice gura lumii despre tine și faci lucrurile fix cum îți place ție. Da. Și de cele mai multe ori, nu știu, n-ascult nici de ce spune maică mea sau ce spune sora mea, tot ca mine fac. Adică, gen, nici cele mai apropiate persoane uneori nu reușesc să treacă de încăpățânare, să zic așa. Nu știu, pur și simplu, de cele mai multe ori prefer, da, să mă dau eu cu capul de sus decât să ascult pe cineva care îmi zice, băi, o să te dai cu capul de sus. Țin minte perfect cum atunci m-am dus la un salon de la colțul blocului cu porivistă, cu poza unei tipe care avea părul drept și era tunsă pixie. Și am spus că vreau să mă tund de la fel, eu am părul ondulat. Evident că în veci nu mi-ar fi stat cum îi stătea tipei respective și am plâns tot drumul înapoi spre casă. Noroc că aveam, nu știu, aveam și șapcă și ochelari de soare, ceva de genul. Și m-am rugat tot drumul spre casă să nu mă întâlnesc cu cineva cunoscut. Cred că o săptămână de zile am plâns. Vă dați seama, a urmat și banchetul. Dar, mă rog, am trecut peste și nu m-am mai tuns scurt
Mă rog, asta până prin 2015 când m-am tuns bob și mi-a plăcut. Dar mai scurt de bob, nu m-aș mai tunde niciodată. Eu fiind tot timpul Ileana Cosânzeara. Toată copilăria mea am avut părul până la fund, adică atât de lung. Presupun că uneori ești pe stilul piții, cred că toate avem momente din astea. Aici cred că aș fi avut nevoie de mai multe detalii. Sincer, nu. Nu mă simt piții, adică pentru mine piții, nu știu, înseamnă să pozezi cu botic. N-am pozat niciodată cu botic. Să, nu știu, să te îmbraci într-un anumit stil, să ai anumite, nu știu, unghii din alea de 1 kilometru, să-ți pui extensii de gene din alea, de le ziceam eu, aripi de fluture sau strashing, știi? Chestii de genul ăsta, pentru mine asta înseamnă piții, ori nu mă simt. Nu. Au mai fost presupuneri din astea cu că ești o cat person, că ești o dog person. Îmi plac toate animalele. Deci, într-adevăr, dacă ar fi să-mi iau eu, să aleg să-mi iau un animal în casă, ținând cont că am un apartament, aș alege să-mi iau o pisică. Însă dacă aș locui la casă, mi-aș lua și câini și pisici, toate animalele din lume. Chiar îmi plac super mult animalele. Presupun că îți plac filmele Disney? Da. Deși am 33 de ani, mă uit cu drag în continuare la filmele de animație. Îmi place să merg cu nepoțelul meu la cinema, spre exemplu, iarăși când sunt filme de animații. Și îmi place, nu știu, și în weekend, când pur și simplu butonez și schimb canalele. Dacă găsesc o animație care îmi place, mă uit. Mă uit oricând cu drag la Tom și Jerry. Deci, da, îmi plac filmele de animație super mult. Presupun că există foarte multă invidie și ranchiună în lumea YouTube-ului, dar te ții departe de ea? Da, așa este. Eu întotdeauna sunt cea care stă departe, am o mână de fete care îmi sunt dragi din industria asta și care îmi face plăcere să mă văd pe la evenimente. Cea mai dragă persoană este pentru mine Manuela Lupașcu, dacă urmăriți și pe ea pe Instagram, probabil că o știți. Cu ea merg întotdeauna la evenimente și îmi place în general atunci când merg la evenimente, tocmai pentru a evita falsitatea sau whatever. Îmi place să merg cu ea la evenimente, așa măcar știu că cel puțin o persoană dragă mi este alături și cu ea pot să petrec mai plăcut timpul. Gata, astea au fost presupunerile celor care mă urmăresc despre mine, dar dacă aveți și voi alte presupuneri, puteți să le lăsați în căsuța comentarii și eu o să vă răspund. Asta a fost tot, ne revedem săptămâna viitoare. V-am pupat!